Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Spirit Together, dar este un episod mai special. Astăzi o să intrăm pe magazinele, supermarketurile oamenilor, playerilor și o să intrăm. Hai să începem cu primul. Dacă vă place ideea asta de, cum zic eu, de episod, să mai ziceți și să mai vom mai face și cu The Forest sau alte jocuri. Green Hill mai trolăm. Sau dacă vreți, mai facem episoade de Eurotrack care îl trolăm pe Alex. Am mai multe idei de data asta. Se încarcă. Tong, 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 tong. Ce de... Ăsta are magazinul mic, are $8 doar. Hello! What the... Bro, you are cooked. Cine-i cooked, mă? Care mi-a zis? Aitan. Bă, care-i cooked, mă? Treci și tu. Ma, you don't have money to give to bank. Mi-a dat afară. Cine vrea bani, mă, ei? Ia-uzi, bani, vor banii. Ia uite ce mulți au... și-au făcut apariția pe aici. Woohoo! Yahoo! Opa, mi-a dispărut mouse-ul. Ce m-a apucat? Dong, dong. M-a dat afară imediat cum am intrat. Șarec mic. Mă dau așa pe lângă el ca să... na. Eu ce casă de marcat. Bă, dar e cam sărac băiatul. Bă, dar e cam mult de lumină, băiețașul, crezi? Câte puncte are? Hai, gândește, ce baci, ce baci? Hai, bă, gândește. Ia uite ce ochi are. Ce-a luat? Șarec mic. Hai să luăm... doar 12. Iana. Nu pot să iau. Mi-a dat restricționare. Șarec mic. Și pută ce-o. A, pot. Ce nu pot să iau de asta? Hai să iau un 6 zile. Nu mă lasă. Hai să deschidem magazinul. Vă aștept, client, vă aștept. Vă aștept. Ia, soda battle. Vă aștept. Dar poftiți. Scuze că am greșit. Scuze, nenia. Dar poftiți. Dar poftiți. Dar poftiți, doamne, poftiți aici. Am înnebuniat. Am îmbătrânit și eu nu mai pot. Dar ce fac eu aici la ajut? Eu am venit să trolez și la ajut. Unde vii, doamnă? Dar poftiți, ce-am cumpărat aici? Nu. Dacă plătiți cu card, vă las acolo. Bă, nu vă duceți tot de acolo că vă sparg bătaia. Da, corect. Veniți în partea asta la altă doamnă, doamnelor. Dar poftiți aici. Am eu o idee.
Da poftiți, poftiți. Ah. Da poftiți, poftiți, doamne, plătiți cash, plătiți cash. Așa. Băi, de cam multă lumină pe aici. Ah. Șoreci. Tot un șorec. Uite-l un pic că se uită la mine, frate. Săracu. Bă, dar se cer doar 2 mături. Bă, unde sunt măturile? Bă, unde sunt măturile? Ha! Cicean, ieși. Bă, unde ești? Moșulică, treci tu. M-a dat afară. Am înnebunit. Da. Nu-i fain. Supermarket. Foarte numele magazinului. Hai mă că-i servesc eu pe... Poftiți, poftiți pe aici. Mai poftiți pe la noi. Mai poftiți, poftiți. Da, hai poftiți, poftiți. Bă, dar deja-ți cam sărași cu măturile. Poftiți. Poftește. Poftim. Da, nea. Iana. Bă, tu nu mă bagi pe mine în pușcărie, bă. Bă, tu nu mă bagi pe mine în pușcărie, bă. Da. Rupe mouse-ul, dai. Șorec mic. Pentru asta o să plătești. Cum? Ieși. Dă-te. Bă, tu nu mă dai. Ah! Șoreci. Bă, eu cred că am luat o raznă. Ruxan Dayan Sandrei. Ei, yo! Oh, Helena. Helena. Tu ești văzător? Are 11.182. Vreau eu să stau. Dați-vă, bă. Bă, dă-ti. A, da. Na. Am luat 14.000 de are bani. $212. Hai să vedem. 179. 41 de dolari am mai rămas. Ce poate să mai iau 4 de 41. $50.
Una tubolund. Valeu și-am extins magazinul, bă! What the fuck, man? Bă, ăsta-i prost. Bă, tu ești prost. N-ai dreptul la opinie. Poftiți, doamnă. Așa. Pac. Asta se poartă casei. Hai, 1v2 fac. Hai, 1v2. Hai da, haide. Hai da. Dai mine, mă, tu. Cine te crezi tu, bă, să dai mine? Hai, hai, bătaie. Hai. Mă bate, bă. Sunt 2v1. 2v1 sunt. E, da. Da. Hai aici. Come on, man. Come on. Let's go. Come on. Hai ia. Ha. Eu sunt Chichicean, dă-te. Ha. Te bași pe tine, bă. Ha. No. Shark. Yeah. Ha. Treci încoa. Ieși. Tu. Bă, tu nu mă bagi pe mine în pușcărie, bă. Chidara asta-i. Furați. Yeah. Shark. Yeah. Oh yeah, boy. Nah. Oh yeah. Hai, bă, că nu mai pot să dau. Hell no. Oh. Wow. Bă, ce nu mai pot să-i bat, frate? Nici scrie să nu pot să-i bat. Nu mai pot să-i bat. Șorici. Ha, ia. Da. M-a dat afară. Le-am dat pe 0. Bă, dar eu am înnebunit episodul ăsta, bă, omule. Bă, am înnebunit. M-a și bătut cu ăla. M-a bătut alta. Nu, că adică l-am bătut, dar îl băteam, dar... Na, îl băteam, dar am lăsat, că era și el mic și mi-era milă de el, dar băteam, eu îl băteam pe ăla. Ce drăguț. Rea Secu. Domnul Secu. Domnul. Te mai tun și tu? Ești chinez, doi. Casă rapidă. S-a defectat. Chemați tehnicianul! Bă! Unde sără de reparat? Unde-i trusa de... Are 19 puncte. Șoreci. Așa șoreci. Mai are doar un potato. Bă, ce magazin mai... What the fuck? Ce să stea? Anti! Premium Dispers. Iată. Tender, milk off. Milk off milk. Aici pun... Aha, furculițele. Aici sărea de grădinării.
Aha, am înțeles acum. What the fuck, ce depozit mare. What the fuck? What the fuck, man? Ce sunt astea? Ce e aici? Bă, ce magazin șmecheros și-au tras ăștia. What the fuck, Romanian? Uite-te un pic ce magazin au. Stuff from... Ia, sunt 117 a zi. Ok, bă, nu pot să-i trolez, că... 200... Am uitat mult câți bani avea. Pe următorul care îmi dă voi să accesez motorul al bat. Vezi, bătai dau. Las că vede el că bătai dau eu lui. Bulgaria. Hai să vedem domnul Bulgaria. Magazinul de Bulgaria. Bulgaria. Hai la un PvP, domnule, te ține? 884. Domnule, doamnă Cateringer. Doamne, te ține? Bă, te ține? Nu pot să accesez. Astea șoareci, mă, șoareci. Pile gulois francais. Oh, domnul francais. Elle parlait pour lui. Alexandre. Elle parlait pour lui. Super blanquet. Elle parlait français. Supermarket de plăzere. Hai să intrăm la francez. Aici e francezul. Non. Les français pour aujourd'hui. La leçon. Les français. Brr, patapim. Tralala, brr. Kaiser Oblix. Dacă nu mergi să-l trolăm după aia dacă mai merge, că doar vreau să văd. What the fuck? Bă, dar ce lumină e aici? What the fuck? Ce sunt astea? Câți bani are? What the fuck, Romanian? Hai, domnul Axel, hai să vedem cât bani. Hai, doamnelor și domnilor, nu pot să văd. Haideți, bă! $643. What the fuck, Romania? Bă, ce se mișcă și așa repede? Frate, hoțul! M-am blocat. Știi, hoțul. 3100 de dolari. Fură! Fuați-vă! What the
Bă, eu nu înțeleg ce se întâmplă aici. Bă, ce e atâta lumină? Deschide ușa. Camila. S-a dus să... What the fuck? Ia, spune așa ceva ce cu cutia. Ia, ce face cu cutia? Așa. Ce face doamnă cu cutie? Cu cutiuța. Cu cutia magică. Ce face doamnă cu cutia magică? Bă, unde a dispărut? Alo, doamnă? What the fuck, bani are ăsta? Erna. Bun, băieți și fete, cam acesta vă despedă de astăzi. Până data viitoare, eu am fost Gabi și v-am lăsat. Papa, les français, papa.